Bună seara, oameni dragi și frumoși! S-a făcut din nou vineri, nu-i așa că timpul aleargă, nici nu ne vine să credem cât de repede trece și nu ne putem opri să ne întrebăm unde se duce. Ei bine, dacă până acum timpul a trecut sau ni s-a părut că trece foarte repede, peste puține zile, mai precis 2 la număr, timpul va alerga. Dacă până acum a mers la trap, va merge la galop. De ce spunem asta despre timp? Pentru că Marte, guvernatorul primei zodii, zodie de foc, zodie fizică, zodie elementală, zodia Berbecului, Marte așadar intră în zodia lui, adică în Berbec. Ori de câte ori Marte intră în Berbec, este un fel de an nou pentru Marte. De fapt, începerea unui nou ciclu astrologic pentru Marte, căci lui îi trebuie 1 an și jumătate pentru a trece dintr-o zodie în alta, parcurgându-le pe toate cele 12. Deci, cum vă spuneam și cu alte ocazii, Soarelui îi trebuie 365 de zile pentru a se plimba pe cerul nostru, iar lui Marte îi trebuie 1 an și jumătate. Cam tot atât îi trebuie și lui Venus. Acum 1 an și jumătate, Marte a mai fost în Berbec. Așa că dacă vreți să vedeți care sunt efectele unui Marte în Berbec, puteți să vă întoarceți în timp, cu 1 an și jumătate în urmă, și să vedeți ce s-a întâmplat atunci. În general, când o planetă trece prin zodia Berbecului, au loc tot felul de procese de reînnoire. Pentru că, să nu uităm, zodia Berbecului este prima zodie de după echinocțiul de primăvară. Așadar, când natura se trezește, natura se primenește și își pune straie verzi, cam așa se întâmplă și cu planetele care intră în prima zodia a zodiacul nostru, și anume Berbecul. Orice planetă care trece pe acolo capătă un suflu nou. Acum, în acest moment, avem deja în Berbec pe Chiron și povesteam și cu alte ocazii că un Chiron în Berbec înseamnă să ajungi la măestria lui a fi. A fi corp, a fi minte, a fi suflet. Chiron mai stă aici destul de mult, chiar câțiva ani. În schimb, Marte, povestea lui Marte din 2020 este una cu dus și cu întors. De ce spun asta? Pentru că Marte în 2020 intră și în retrogradanță în această zodie a Berbecului pe care o guvernează, ceea ce înseamnă că ne vom distra cu el multe luni de acum înainte. Foarte multe luni de acum înainte și o să vă povestesc un pic mai încolo cam ce se va întâmpla în această perioadă. Deocamdată, duminică, Marte, trece din Pești, acolo unde s-a jucat puțin de-a martiriul, ca să zic așa, unde a scos oamenii pe străzi pentru idealuri mai mult sau mai puțin utopice, acolo unde ne-a făcut să credem că putem să ne urâm în numele lui Dumnezeu sau în numele unei rase pe care o avem. Marte, care nu a fost prea cu minte în Pești, intră în Berbec, unde aș vrea să vă spun că va avea un efect extraordinar de constructiv, doar că depinde numai de noi cât de constructiv va fi. De ce spun asta? Pentru că, din nou, avem de ales. Avem de ales să-l folosim pe Marte așa cum folosește sămânța lumina soarelui pentru a ieși din pământ, pentru a înverzi, pentru a da rod, sau putem să-l folosim pe Marte ca pe o drujbă care taie copaci și care aduce multă gălăgie, puțină acțiune utilă. Deci, depinde de noi ce vom face cu acest Marte. Nu vreau să credem că gata, suntem pe punctul de a iniția tot felul de războaie interioare și exterioare și că lucrurile se vor înrăutăți. Nu, deloc. În momentul în care Marte va intra în Berbec, pe cer avem echilibru complet. Avem 4 planete în zodii de foc, 4 planete în zodii de aer, 3 planete în zodii de pământ, 3 planete în zodii de apă. Deci este un echilibru foarte frumos pe cer. Este un echilibru care ne permite să credem că
ne putem echilibra și în interior, pentru că nu mai sunt atât de multe porniri contradictorii pe care le-am tot resimțit în ultima vreme, dar Marte rămâne cel care o să țină scena multă vreme de acum înainte. Vorbeam despre ce s-a mai întâmplat când Marte a fost în Berbec. Dacă vă uitați cu atenție înapoi, o să vedeți că Marte a fost în Berbec în ianuarie 2018, mi se pare. Asta ce înseamnă? Înseamnă că atunci oamenii în ianuarie acela au ieșit în Piața Revoluției, în Piața Victoriei, au început să spună tot felul de lucruri, să se adune, să creadă că ieșind în stradă pot să rezolve lucruri. Am văzut cu toții ce a însemnat asta. Din păcate nu s-a rezolvat nimic, pentru că orice acțiune începută pe Marte în Berbec este un foc de paie. Nu este o acțiune gândită, nu este o acțiune strategică, nici măcar nu este o acțiune, este o reacție. În loc să gândim ceea ce facem, reacționăm la impulsuri. Cam asta o să facă Marte în Berbec în următoarele luni, aproape până la sfârșitul anului, pentru că el nu-ți dă timp să reflectezi, nu-ți dă timp să te gândești dacă acțiunea pe care vrei să o inițiezi este utilă, dacă acțiunea construiește, dacă acțiunea ajută să comunici, dacă acțiunea ajută să relaționezi, ci pur și simplu acționezi de dragul de a acționa fără a calcula consecințele, fără a calcula efectele, fără a te gândi care este costul acestor acțiuni. Și ca să găsim așa o metaforă, este ca și cum ai veni cu chibritul lângă o butelie pe care tocmai ai pornit-o. Deci, Marte ăsta poate să fie scânteia care să aprindă un incendiu, doar că incendiile aprinse de Marte în Berbec sunt controlabile. Incendiile aprinse de planete în Leu sunt mai puțin controlabile și cele mai controlabile sunt cele când planetele sunt prin Săgetător, acestea fiind cele 3 zodii de foc. Deci ce avem noi de făcut cu acest Marte? Vă aud că mă întrebați și vă întrebați. Pentru că dacă îl vom lăsa să ne facă să reacționăm, adică să nu gândim și să trecem la niște acțiuni care pot avea consecințe grave, lucrurile nu sunt în regulă. Și atunci, pentru că Marte va fi în primul decan al cele mai fizice zodii de pe cerul nostru astrologic, sfatul este să facem cât mai mult sport. Veți zice că problemele planetei nu se vor termina dacă oamenii vor face sport. Nu, dar oamenii vor fi mai calmi, vor fi mai relaxați, vor fi mai detașați, pentru că făcând sport se oxigenează mai bine creierul, se oxigenează mai bine mușchii, toate acele energii care se adună și nu se exprimă, se pot exprima mai bine. Și atunci e o soluție simplă pe care orice om care trece prin furii, prin situații în care îi se pare că e neîndreptățit, poate să o aplice, pentru că ați văzut, ori numărăm până la 10, ori facem câțiva pași și parcă energia unei furii se mai duce. Altfel, dacă lăsăm pe Marte să pună flacăra în aglomerarea asta de gaze inflamabile pe care cu toții o simțim de la începutul anului, creată de toate planetele, de toate conjuncturile politice, geopolitice, zău că nu o să fie bine. Deci, în primul rând să nu răspundem cu rău la rău, în al doilea rând să nu răspundem cu furie la furie, în al treilea rând să nu intrăm în competiții inutile din care absolut nimeni nu are de câștigat, nici măcar cel care are senzația că a câștigat, să nu inițiem sub nicio formă conflicte de niciun fel, nici măcar în casa noastră proprie, în cămin, să nu încercăm să ne contrazicem sau să impunem un punct de vedere anume, pentru că nu este momentul. Pentru că ego-ul fiecărui om pe care îl întâlniți, imaginați-vi-l ca pe un butoi cu pulbere sau ca pe o butelie din care iese gaz.
Așa vor fi egourile în următoarea perioadă. Sufletele n-au nimic de a face cu acest Marte în berbec. Sufletele sunt mult deasupra. Sufletele ne pot ajuta să folosim energia lui Marte, așa cum am spus, pentru tot felul de activități fizice. Nu vă place sportul? Tăiați lemne. Nu vă place să tăiați lemne? Renovați-vă casele. Nu vă place să renovați casele? Duceți-vă și faceți curățenie în casele celor care nu-și pot face singur curățenie. Orice activitate fizică, să presupună mușchi, să presupună o descărcare de energie, orice activitate de genul acesta este de dorit în locul conflictelor în care vom simți că suntem aproape împinși. O să zicem, n-am putut să mă abțin, nu m-am putut controla, sunt un om bun, dar când sunt călcat pe bătături, știți și voi continuarea. N-avem nicio scuză. Poate dacă n-am fi știut astrologie, poate că dacă n-am fi cunoscut pravilele cerului, cum se spune și în Biblie, să zicem că am fi putut spune că am reacționat. Dar seara aceasta de astrologie vine să vă ia această scuză de că nu știam, că nu știați, și să vă dea instrumente pentru a folosi constructiv energia lui Marte până la sfârșitul anului acesta, pentru că este vital să întoarcem celălalt obraz cu blândețe și prin exemplul nostru să demonstrăm celorlalți că poate să fie Marte pe cer în berbec, dar noi putem să fim calmi, putem să fim împăciuitori, putem să fim înțelegători, putem să ne tragem sufletul și să numărăm până la 10 înainte să răbufnim cu tot felul de cuvinte și gesturi pe care pe urmă să le regretăm. Nu este momentul să aprindem chibritul. Nu este. Pentru că orice lucru pe care credem noi că e bine să-l inițiem acum va avea amprenta egoului și a ambiției, nu a sufletului și necesității. Nu. Nimic din ce credem noi că trebuie să înfăptuim acum și aici nu este de fapt necesar. Și dacă ne vine să facem un lucru, să lăsăm să treacă o noapte, să lăsăm să treacă o zi, să mai întrebăm și pe alții, să spunem o rugăciune de limpezire, să numărăm până la 10, până la 100 sau până la 1000 și să lăsăm lucrurile să se decanteze, să se liniștească și să ne găsim echilibrul acela interior care să ne permită să acționăm, nu să reacționăm. Foarte important acest lucru, pentru că vom simți nevoia să apăsăm pedala de accelerație, pentru că vom vrea să fim primii care pleacă de la semafor, pentru că nu vom accepta să stăm în spatele unei mașini care merge prea încet, pentru că ne vor enerva cei care trec prea lent pe trecerea de pietoni sau care nu se mișcă mai repede în fața noastră. Vom avea în permanență senzația că noi avem lucruri mult mai importante decât ceilalți de făcut, că noi trebuie să ne grăbim, să ne grăbim. Nu trebuie să ne grăbim. Nu este o perioadă de grabă. Este o perioadă de tihnă, de liniștire interioară, sunt multe planete retrograde. Avem acum Mercur retrograd, Venus a ieșit și ea din retrogradanță, dar a intrat Neptun în retrogradanță, deci nu e un moment în care să grăbim lucrurile, să facem să se întâmple. Este momentul să reflectăm, să le analizăm, să vedem dacă sunt necesare, dacă vin din suflet sau dacă vin din ego. Iar Marte va apăsa pedala de accelerație și va zice, acum e momentul, acum trebuie să cheltuiești, acum trebuie să faci, acum trebuie să călătorești, acum trebuie. Dar este doar un impuls de moment. O impunere de moment este un surplus de energie pe care nu ne găsim modalitatea cea mai utilă de a-l folosi. De aceea spun, să facem sport, să ieșim să alergăm, să facem mișcare, să fim creativi. Orice, dar să nu ne certăm. Orice, dar să nu intrăm în conflicte. Orice, dar să nu fim agresivi, nici emoțional, nici verbal. Și aici aș vrea să mai spun ceva apropo de acest Marte. Sunt unii oameni care pot fi pasiv-agresivi,
care par calmi la suprafață, dar în care se simte clocot. Până și aceea trebuie să aibă grijă cu acel clocot, pentru că dacă nu se revarsă în ceilalți, asupra celorlalți, clocotul acesta se revarsă în noi. Și aici e momentul să vă spun că berbecul ține de corpul fizic. Iar corpul nostru fizic, așa cum știți, este un barometru extraordinar pentru stările emoționale. Sunt foarte mulți oameni care răbufnesc, extroverți, care reacționează foarte agresiv în momentul în care sunt ținuți sub control sau restricționați, și oameni care varsă înăuntru, în ei varsă toată furia. Cei care o varsă în exterior pot cel mult să se trezească cu niște vânătăi sau alte urme ale unor conflicte fizice, dar cei care varsă în interiorul lor se pot îmbolnăvi. Deci o energie a lui Marte nemanifestată în exterior, în modul creativ, în modul constructiv, ci vărsată în interior, ca senzație de furie pe care o arunci în tine, te îmbolnăvește. Sunt oameni care suferă de stomac, sunt oameni care suferă de rinichi, sunt oameni care suferă de ficat, al căror colecist este extrem de sensibil și atunci, vedeți voi, nu merită. Niciun organ intern nu merită să fie înveninat cu furia noastră. Niciun om nu merită să fie înveninat cu furia noastră. Toată această energie care are atâta potențial de creație, de reînviere, de renaștere, pentru că berbecul ține de renaștere, haideți să o folosim pentru asta. Nu pentru a ne declara cei mai buni, cei mai tari, cei mai de succes, nu pentru a ne cocoța pe ceilalți, pentru a ne întinde către cine știe ce medalie de tinichea, nu merită. Energia berbecului e o energie a renașterii, e o energie a verdelui, o energie a speranței, dar poate fi și energia distrugerii și tocmai asta aș vrea să evităm cât putem toată viața noastră de acum înainte. Pentru că de noi depinde ce facem cu energia lui Marte. De noi depinde dacă punem semințe în brazdă sau dacă dăm foc pădurilor. Știu, pare să fie o responsabilitate mare. Te gândești, și dacă ies și eu odată din fire, ce? Nu e așa. Universul acesta mental ia acea energie a furiei tale, o mulțește exponențial și undeva se întâmplă ceva care în loc să renască, distruge. Și veți spune, da, dar pentru a renaște trebuie să distrugi. Poate, dar de ce să fim noi cei care distrugem? Nu mai bine să fim cei care construim? Nu mai bine să fim cei care dau speranță? Nu mai bine să fim cei care alină și nu rănesc? Una este să tai cu un cuțit un om și alta este să tai cu un cuțit o pâine. Să fim atenți cum îl folosim pe Marte de acum înainte, căci de noi depinde ce se va întâmpla în lume de acum înainte. Să nu ziceți că n-am spus. S-ar putea să vedem mai mulți oameni pe stradă, să vedem mai multe proteste, să vedem mai multă nemulțumire, mai multă furie. Nu ajută la nimic. Lucrurile nu se hotărăsc niciodată pe stradă, chiar dacă asta este impresia. Planeta aceasta n-are democrația pe care credem noi că o are, iar țările n-au suveranitatea pe care credem noi că o au. Din păcate, numai bunul Dumnezeu știe ce se va întâmpla. Dar haideți să-L ajutăm și noi puțin pe bunul Dumnezeu care încearcă să țină în echilibru această lume care pare să alerge din ce în ce mai mult spre haos. Să-L ajutăm și noi pe Dumnezeu cu o rugăciune, cu un gând bun și cu multă pace interioară care să se răsfrângă asupra tuturor celor din jurul nostru. Să fim niște oaze de pace interioară este atât de important. Să fim oaze de pace interioară. Să nu lăsăm pe nimeni să ne fure această pace. Să nu intrăm în niciun fel de conflict.
pentru că planeta asta merită mai mult decât furia noastră. Planeta asta merită iubirea noastră, înțelegerea noastră, capacitatea noastră de a ne imagina un viitor frumos pentru noi și copiii noștri. Asta am vrut să vă spun despre Marte, care intră în Berbec și care va sta foarte multe luni acolo. Și la un moment dat Marte va fi și retrograd în Berbec, ceea ce va însemna că foarte multe din lucrurile întâmplate în trecut vor ieși la suprafață și vor face să credem că suntem îndreptățiți să cerem dreptate, să ne răzbunăm, să plătim cu aceeași monedă. Nu există greșeală mai mare de a crede că poți să plătești cu aceeași monedă. Nu ajută nimănui să plătești cu aceeași monedă, decât dacă moneda este una de lumină. Altfel, nu. Pentru că tot ceea ce întorci unui altui om ca rău, se întoarce la rândul tău asupra ta și asupra celor dragi ție. Și uite așa perpetuăm un ciclu al violenței și răzbunării care nu duce la nimic bun. Nimeni n-are de ce să se răzbune pe nimeni. Dumnezeu e iubire și așa ne-a făcut să fim și pe noi. Așa că avem treabă de acum înainte. Câteva luni bune, poate câteva vieți bune. Dacă nu noi, atunci cine? Dacă nu acum, atunci când? Ce mai avem săptămâna viitoare pe lângă acest prinț în armură care caută războaie? Că să știți că nu războaiele au nevoie de soldați, ci soldații au nevoie de războaie. Dar asta e o altă poveste. Și dacă tot veni vorba de poveste, hai să vă zic o poveste pe care n-am apucat să vă spun. Apropo, poate de acest Marte în Berbec, vine la un reputat și cunoscut maestru zen, dar care știa să mânuiască și sabia foarte bine. Vine un discipol, își lovește fruntea de 3 ori de pământ și zice: maestre, am învățat multe de la tine, dar ceva nu am reușit să pătrund. Care este diferența între iad și rai? Și atunci maestru se uită așa lung la el și cu o privire rece îi spune: doar un creier de găină nu este în stare să facă diferența între iad și rai. Nesăbuitule, ai învățat atâția ani degeaba și nu știi această diferență pe care orice copil o știe? În momentul acela, discipolul trase sabia pe jumătate din teacă, încercând să-l lovească pe maestru. Și atunci maestru bun și blând îi spuse: acesta este iadul, fiule. Și atunci discipolul lăsă privirea jos, lăsă și sabia să intre înapoi în teacă și l-a auzit pe maestru spunând: acesta este raiul, fiule. E o poveste simplă și scurtă. Când scoți sabia din teacă, intri în iad. Când lași sabia în teacă, intri în rai. Marte e sabia. Hai să lăsăm în teacă. Acesta a fost domnul Pluș, că tot ați întrebat voi de el. Poate am să vi-l arăt la sfârșit. Și acum să trecem la următoarea poveste care se întâmplă pe cerul nostru săptămâna viitoare, și anume, imediat vă spun, și anume joia viitoare,
când domnul Saturn, retrograd fiind el, se hotărăște să intre înapoi în Capricorn. Știu, a mai fost odată la începutul anului și am văzut cu toții ce s-a întâmplat atunci și ce continuă să se întâmple, doar că de data aceasta Saturn, când se întoarce în Capricorn, se întoarce cu energia Vărsătorului. Se întoarce cu soluții pe care are pretenția de la noi să le aplicăm. Se întoarce cu altă înțelegere. Se întoarce cu un tip de gândire practică pe care nu rămâne decât să-l punem în fapt. Vărsătorul este mai idealist, Vărsătorul este tipologia de cercetător, este cel care scormonește, care cunoaște, iar Saturn folosește. Saturn dă valoare, Saturn pune în practică, găsește soluții, stabilește strategii. Saturn este primenit acum când vine din Vărsător. Este un Saturn îmbrăcat în haine noi, este un Saturn avangardist, un Saturn care îți dă responsabilitatea pentru viitor. Mare lucru, pentru că noi trăim ca și cum și noi și planeta am fi veșnici și asta se vede în tot ceea ce înfăptuim. Așa că, dragii mei, pe acest Saturn în Capricorn, care se întoarce în Capricorn pentru câteva luni, să-l folosim. Să devenim strategi, să devenim oameni practici, să devenim oameni care sunt capabili să pună în concret idei. Degeaba înțelegi un lucru dacă nu-l aplici. Degeaba zici, da, am înțeles, trebuie să bei apă, dacă nu faci gestul de a o bea. Saturn vine și spune, tot ce ai învățat până în acest moment în viața ta, aplică. Tot ceea ce simți din tot sufletul că îți face bine ție și celor din familie, aplică. Tot ceea ce simți că face bine locului tău de muncă, face bine planetei, grupurilor din care faci parte, aplică. Nu este suficient să te lauzi că știi, e musai să și faci, pentru că altfel îți gratifici ego-ul cu încă o diplomă, cu încă un curs, cu încă niște abilități. Ai senzația că te ridici mult deasupra celorlalți, când de fapt nu faci decât să-ți hrănești ego-ul și nimeni și nimic nu are de tras un folos de pe urma acestui lucru. Saturnul acesta în Capricorn va aduce puterea aceasta de a privi o problemă, de a înțelege cu ce anume am generat noi problema aia, de a ne asuma responsabilitatea pentru a rezolva acea problemă, de a ne dori să fim partea soluției și nu a problemei, de a stabili pașii prin care să rezolvăm problema și de a o rezolva până la capăt. Saturn în Capricorn s-a întors pentru ca noi să avem șansa să terminăm ceea ce avem de terminat și să începem curat, limpede, frumos, noi proiecte. Asta vine să facă. A zis ok, vă simțiți la capătul puterilor, simțiți că nu mai aveți resurse, vin să vă aduc resurse, să văd ce faceți cu ele. E un test, ca de obicei Saturn este cel care te testează și dacă știi, vine premiul. Dacă nu știi, se repetă lecția. Și zău că n-aș vrea ca nicio lecție din anul acesta să se mai repete, pentru că sunt niște lecții cu ecouri în viețile noastre personale, sociale, profesionale, macrosociale, sunt niște lecții grele care nu e bine să se mai repete, căci au un cost prea mare. Dacă un copil care repetă o clasă, deși recunosc eu, nu înțeleg de ce să repete un copil o clasă, dar asta e, își amână cu un an viața, cam așa se întâmplă și cu lecțiile lui Saturn, numai că să știți că ne-am putea întoarce chiar în urmă cu 28-30 de ani dacă nu facem treburile așa cum e nevoie, dacă nu înțelegem lecțiile și dacă nu pricepem că nu avem pe cine da vina, nu avem de ce să căutăm vinovați și că tot ceea ce se întâmplă, ceva din noi a atras. Noi am ales ca suflete acest moment
dar am ales să ne naștem ca să depășim aceste lucruri. Și nu le putem depăși cu agresivitate, nu le putem depăși cu dorința de a ne răzbuna pe cineva, nu ne putem depăși arătând cu degetul. Nu. Ci putem să depășim aceste lucruri împreunându-ne mâinile în fața inimii, mulțumind pentru tot și deschizând mâinile în îmbrățișare ca să cuprindem totul cu iubire. Altă cale nu e. Până nu vom fi capabili să ne îmbrățișăm unii cu alții și planeta aceasta, nu știu ce se va alege de noi. Nu închizându-ne, nu păstrând distanța aceasta impusă, putem să facem în așa fel încât să fie bine. Nu considerând că de acum înainte copiii noștri trebuie să învețe 30 de minute pe zi în containere cu măști, fără să se atingă, fără să se privească. Asta nu e viitor. Nu asta trebuie să vedem. Noi trebuie să vedem cum totul se limpezește, se liniștește, cum reușim să folosim resursele mai judicios, cum nu mai lăsăm să se deschidă hăurile acestea între oamenii care au și oamenii care n-au, oamenii care știu și oamenii care nu știu, oamenii care pot și oamenii care nu pot. Pentru că toți suntem egali în fața lui Dumnezeu. Iar Saturn, Pluton, Jupiter în Capricorn vin să ne spună tocmai asta, pentru că toți trei fac un superb sextil cu Neptun. Iar Neptun, credința noastră, și de data aceasta ne poate scoate din toate iluziile, din toate greșelile pe care le facem crezând că noi putem controla ceva. Când vom putea să ne controlăm pulsul, respirația, când privind pe cer vom putea spune soarelui să răsară la vest și să apună la est, atunci poate să fim îndreptățiți să credem că controlăm ceva. Noi nu controlăm pentru că nu avem nevoie să controlăm. Iubirea nu are nevoie să controleze. Iubirea face totul fără să facă nimic, fără să fie nimic decât iubire. Asta este minunea la care ar fi frumos să ajungem cu toții. Minunea aceea de a fi iubire. Știu, veți spune că sunt multe nedreptăți, poate vă întrebați de ce îngăduie Dumnezeu toate acestea, dar nu le îngăduie Dumnezeu. V-am mai spus, Dumnezeu bate la ușă, clanța e pe partea noastră. El nu se impune, El nu vrea să intre cu forța peste nimeni. Sunt alegerile noastre, iar Dumnezeu ne lasă liberi să trăim consecințele acestor alegeri. Din fericire mai intervine din când în când și nu ne lasă să ne ducem în hău, pentru că ne iubește. Dar noi, ce facem noi? Ce facem noi cu iubirea Lui? Ce facem noi cu acești maestri sublimi, stelari, care luminează cerurile în interior și în exterior? Cum onorăm noi acest soare în rac care vine să spună că doar apartenența ne poate ajuta să trecem de frică și întuneric? Cum îl onorăm noi pe acest Mercur care ne face să fim niște antene de recepție extraordinare, cu o intuiție extrem de clară, legată de felul în care ne putem vindeca în sfârșit de trecut și de tot ceea ce cărăm în spate, pentru că așa alegem să cărăm? Cum îl onorăm pe acest Venus ieșit din retrogradanță, care pune miere acolo unde ego-ul pune fiere, care pune iubire și bună înțelegere și armonie acolo unde ego-ul ne invită să impunem adevărul? Cum îl onorăm pe acest Uranus care vine să ne arate că putem trăi cu mai puțin, dar în acord cu planeta, că putem să fim liniștiți încât să auzim cum crește iarba, cum ne cresc copiii, să fim într-o comuniune frumoasă cu natura din care să ne tragem energia vitală. Cum onorăm noi pe această Lilith care ne spune că singura cale de a rămâne în viață este să scăpăm de frică, pentru că frica nu este viață.
Cum îl onorăm noi pe acest Chiron care ne dă măestria de a fi pur și simplu, așa cum crinul este crin, cum ploaia este ploaie, fără să ne dorim să fim altceva decât suntem, pentru că avem în noi potențialitate pentru a fi totul, fără să vrem nimic. Cum îl onorăm pe acest Marte, care zice, e momentul să renaști în tine, cu forța luminii și să te bucuri de renașterea celorlalți, fără a încerca să-i trezești înainte de vreme, fără a încerca să le impui căi înalte, ci doar prin propriul tău exemplu. Cum îl onorăm pe Neptun. De câte ori ne-am împreunat noi mâinile astăzi să-i mulțumim lui Dumnezeu că ne-am trezit, că simțim lumina cum ne scrie retina cu noi povești, că auzim în ureche simfoniile vieții veninte din atâtea părți. Cum îi mulțumim noi lui Dumnezeu că ne avem unii pe alții și că l-avem pe El? Și cum onorăm noi acești trei crai de la răsărit, Saturn, Pluton și Jupiter? Saturn, care vine ca o mare binecuvântare și care nu te mai lasă să pierzi timpul considerând că alții sunt de vină. Nu te mai lasă să pierzi timpul considerându-te victimă și îți spune, hai că poți. Uite, ai resurse, uite, ai oameni, uite că ai claritate, limpezime, voință pentru a fi om. Și cum îl onorăm pe Pluton, cel care, după ce ne-a dus jos, ne arată cât de sus putem să ajungem și ne dă și imboldul de a ajunge sus. După ce ne-a dus să ne vedem umbrele, să ne vedem fricile, să ne vedem judecățile, ne-a arătat și cât de sublim putem să fim. Pluton îți arată mereu cât de sublim poți să fii și de data aceasta este un sublim adânc, este un sublim profund, este sublimul acela care ridică umanul în divin. Iar Jupiter? Ei bine, Jupiter este binecuvântarea aceea pe care o simți după o zi lungă, când te duci acasă, te încalți în papucii preferați, îți faci un ceai și împreună cu oameni dragi de pe povești. Și așa îți dai seama că ai ce învăța de la fiecare, ai ce afla de la fiecare, așa îți dai seama ce mai ai de învățat, ce mai ai de trăit și câtă bucurie este în fiecare gură de aer pe care o iei. Cât despre nodurile acestea lunare, minunatele noduri lunare care abia și-au schimbat semnul și unul este în Gemeni, nodul nord, iar nodul sud este în Săgetător, ele sunt niște porți. Nodul nord e o poartă spre viitor, nodul sud este o poartă spre trecut. Și ambele porți sunt deschise tot timpul. Și să vă mai spun ceva. Știu că noi, în tradițiile noastre, credem că cerul se deschide în unele momente speciale, dar să știți că nu momentele sunt speciale, oamenii sunt speciali. Oamenii, ridicându-și vibrația, deschid cerurile. Cerurile nu rezistă vibrației înalte și se deschid. Nu e nevoie nici de ziua de sânziene, nu e nevoie de nicio zi specială, nici de 111, nici de tot felul de lucruri din acestea fantastice pe care ne le imaginăm, care nu spun că nu există, există. Dar cerurile se deschid când oamenii bat la ceruri cu inima și cu iubire. Și atunci e momentul să știți că se pot deschide oricând. Și chiar se deschid oricând. Și se deschid în așa fel încât sufletele să primească gura aceea de lumină de care au atâta nevoie pentru a-și aduce aminte cât sunt de divine. Nodurile lunare sunt, dacă vreți, ca niște bănci
Și nu zic bănci în sensul monetar, ci bănci de date. Nodul nord îți arată ceea ce ai de învățat. Te roagă să-l accesezi pentru a-ți putea împlini menirea. Iar în acest moment, nodul acesta nord în Gemeni îți spune: învață de la tot și toate. Citește, informează-te, verifică tot ceea ce afli, nu te lăsa dus ca frunza în vânt de tot felul de zvonuri. Acest nod nord în Gemeni ne învață să ne opunem zvonurilor, să orice lucru negativ pe care îl auzim să nu îl transformăm cu niciun chip într-un program, pentru că devii părtaș la transformarea acelui program în realitate. Auzim de valul 2, să ștergem această informație, să rugăm Universul să șteargă această informație din cronicile lui acașice și să zicem: Doamne, dă bine, împăcare și vindecare lumii acesteia. Când auzim că nu știu ce nenorociri s-au mai întâmplat, să ne rugăm ca ele să nu fie trecute acolo în informația pe care noi urmează să o lăsăm urmașilor noștri, pentru că îi condamnăm la ceea ce trăim și noi, la o frică ce nu duce la nimic bun. Iar nodul ăsta nord îți zice: învață, informează-te, deschide-ți mintea. Mintea noastră trebuie să fie ca o parașută. Când sari din avion cu parașuta deschisă, ai șansă să ajungi la pământ. Când sari din avion și nu se deschide parașuta, dacă mintea ta nu e deschisă, s-ar putea să atingi pământul mai repede decât ți-ai dori. Chiar să devii pământ mai repede decât ți-ai dori. O minte deschisă înseamnă puterea de a transforma realitatea în cea mai bună versiune a ei. V-am povestit de atâtea ori că asta iubesc eu la astrologia ezoterică. Te uiți pe o hartă și vezi cele mai bune lucruri pe care harta aceea le aduce. Iar în momentul acesta sunt o mulțime de lucruri extraordinare pe care harta le poate aduce. Haideți să le dăm o șansă să se manifeste, să se petreacă, să se întâmple. Pentru că frica noastră le împiedică. De noi depinde cât de multe lucruri bune oferă planetele în acest moment. Seara asta de astrologie cu bucurie, știu că probabil vă va lăsa pe gânduri un pic, mai ales când v-am povestit de Marte, dar, dragii mei, iubirea învinge orice, iar Marte se supune și el ca orice altă planetă iubirii. Un Marte care se supune iubirii este un Marte care face să înflorească florile, să rodească pământul, să se construiască case, să se înalțe destine, să se trezească suflete. Poate fi pus la treabă acest Marte, fără teamă, ci cu mult drag. Așa cum ar trebui să fie tot ceea ce facem noi, în momentul în care facem cu drag și cu bucurie și cu iubire, se întâmplă minuni. Ceea ce vă doresc și vouă, să vedeți minuni în orice și în oricine și să fim capabili cu toții să fim recunoscători pentru tot și toate. Când alegi să-ți pui energia în ceea ce poți schimba și poți determina, ai câștigat. Să nu ne mai plângem că e greu. E frumos și e un moment în care putem renaște cu toții în lumină, fără frică, doar cu bucurie. Fiți binecuvântați în cer și pe pământ. Să ne vedem și să ne auzim cu bine.